Nu procuratura, nu se reformează în perioada campaniei electorale, nu prin adoptarea unei legi în primă lectură și nu prin adoptarea unei legi care după aia trebuie modificate Constituția temenică. Atât mai mult că există inițiativa domnului Deliu care spune foarte clar că trebuie să umblăm la Constituție. Dar părerea mea că dacă totuși nu vom opera modificări în Constituție, procuratura va rămâne pe mult timp așa cum este ea. Nu știu de ce, eu cred așa. De aceea eu cred că noi politicul aici trebuie să avem acea voință ca cât mai urgent să putem să modificăm Constituția. Noi în acest proiect de lege venim cu know-how când unele norme din proiect, ele din start nu sunt aplicabile. Înțelegem de ce cauză, deoarece trebuie să modificăm din start Constituția. Deputații susțin că prin aceste modificări vor depolitiza instituția. De cealaltă parte, deputații comuniști insistă ca modificările să fie operate în cadrul noului proiect de lege, dar nu în Constituție. Dacă mergeți pe nota de modificare a Constituției, eu nu cred că e vorba de doar trei articole. Și să ne deplasăm de la modificarea Constituției, să subordonăm Constituția unei legi organice. Haideți să aprobăm să găsim un mecanism care este lucrativ și să pornim carul din loc astăzi. Cu numirea, cu ce, că nu ați modificat Constituția 10 ani. Noi și o stăm cu norma acolo și o să mergem și care reformă o să fie. Documentul prevede nu doar schimbarea modalității de numire a procurorului general, dar și modificarea salariilor procurorilor care vor fi aduse la nivelul remunerării judecătorilor. Proiectul face parte din strategia de reformare a justiției, prin care Uniunea Europeană a oferit asistență de 60 de milioane de euro.